Alertă de gradul 0, Irina Lepa. Explodez, explodez și vă bombardez. Bum, ta, ta, bomba din Irak. Eu sunt bomba, bomba din Irak. Și ca să vă enervez. Explodez, explodez și vă bombardez. Bum, ta, ta, bomba din Irak. Eu sunt bomba, bomba din Irak. Și ca să vă enervez. Explodez, explodez și vă bombardez. Irina Lepa și Cristina Polcean. Bomba din Irak, bomba number one. Forța Lepa! La fel ca o bombă am putere mare. Mă mențin în top și câștig valoare. Dacă stau puțin nu vă panicați. Am să explodez și să tremurați. La fel ca o bombă am putere mare. Mă mențin în top și câștig valoare. Dacă stau puțin nu vă panicați. Că am să explodez și să tremurați. Bum, ta, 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 ta. Bum, ta, ta, bomba din Irak. Eu sunt bomba, bomba din Irak. Și ca să vă enervez. Explodez, explodez și vă bombardez. Bum, ta, ta, bomba din Irak. Eu sunt bomba din Irak. Și ca să vă enervez. Explodez, explodez și vă bombardez. Forța Lepa! Nu vă intimidați, hai aplaudați. Ca pe o invenție, eu merit atenție. Sunt ca bomba din Irak. Cum arăt și cum mă îmbrac. Nu vă intimidați, hai aplaudați. Sunt o invenție, merit atenție. Sunt ca bomba din Irak. Cum arăt și cum mă îmbrac. Bum, ta, ta, bomba din Irak. Eu sunt bomba din Irak. Și ca să vă enervez. Explodez, explodez și vă bombardez. Bum, ta, ta, bomba din Irak. Eu sunt bomba din Irak. Și ca să vă enervez. Explodez, explodez și vă bombardez. Bum, ta, ta, bomba din Irak. Eu sunt bomba din Irak. Și ca să vă enervez. Explodez, explodez și vă bombardez. Bum, ta, ta, bomba din Irak. Eu sunt bomba din Irak. Și ca să vă enervez. Explodez, explodez și vă Explodează! bombardez.